Vă salut, la fel ca și în cazul războiului din Ucraina, cred că și circul ăsta din jurul lui Călin Georgescu este tot o cacialma, după cum a fost și cel din jurul lui Donald Trump în America. Părerea mea este că cei doi fac parte din același plan prin care spionajul civil încearcă să convingă o bună parte din populație să se prezinte la vot și în felul ăsta să se salveze ideea de democrație, care are multe găuri. Puteți vedea videourile mele anterioare pe această temă și una dintre găurile astea se referă la însăși democrația autentică, adică puterea poporului. Ce putere are poporul? Pentru că stai să vezi că poporul are uneori și idei diferite și după aceea s-a adaptat ideea asta. Adică sunt părți din popor care unii cred într-un fel, alții cred în altul și vedem și acum că se întâmplă același lucru. Și atunci s-a mers de la democrație, puterea poporului, la puterea majorității. Trebuie să strângă cumva 50% din cei care participă la vot sau dintre cei care ar putea să participe, cei care au drept de vot. Pentru că după o anumită perioadă, pe la vreo 40-50 de ani, mulți se cam satură de votatul ăsta de președinți sau parlamentari care promit marea și sarea și fac și dreg și până la urmă nu fac nimic decât același lucru pe care l-au făcut și ceilalți și societatea de fapt nu evoluează conform cu intențiile declarate. Și atunci nu se prezintă la vot. La urmă îți dau seama că oricui fără ei tot aia e. Și eu sunt unul dintre ei, de exemplu, nu merg la vot de 20 de ani. Și atunci s-a făcut un artificiu din ăsta, prin care sunt atrași și cei care sunt convinși despre modul în care funcționează societatea asta, tot o dictatură și ea, dar mai ascunsă, și în felul ăsta sunt atrași către vot. Uite, de exemplu, Donald Trump a promis că face în primul mandat o comisie de reinvestigare a atacurilor de la 11 septembrie, în special după cartea lui Griffin, The New Pearl Harbor, după care s-a făcut și un documentar de 4 ore, căutați-l pe ăla de 4 ore, că de obicei altul apare în fața lui, care se cheamă tot The New Pearl Harbor, dar de o oră, căutați-l pe ăla de 4 ore. Dacă nu-l găsiți pe YouTube, că văd că dată apare, alteori dispare, căutați-l pe Rumble. Eu l-am avut în ambele variante, și pe YouTube și pe Rumble. Ei, n-a făcut băiatul Trump niciun fel de comisie și a uitat total și a intrat în cu totul alte lucruri. Și treaba asta nu s-a întâmplat pentru prima dată în zilele noastre, s-a întâmplat cu Ronald Reagan, care și el cumva a încercat să absoarbă criticile la adresa oligarhiei răgite, că asta este democrația astăzi, de fapt democrația liberală este o oligarhie lărgită. Și cei care au criticat treaba asta au fost preluați cumva de Ronald Reagan, care la un moment dat începuse să aibă niște discursuri la sfârșitul anilor 80, critice la adresa guvernului, de ziceai că nu e parte din guvern. Și mulți au pus botul, mulți au fost păcăliți de ceva de genul ăsta. Așa se întâmplă și cu Călin Georgescu acum. El preia niște idei ale dizidenților și am spus videourile anterioare cam care sunt ei. Și la fel ca și Șoșoacă, ori le duce în deset, ori le asociază cu crima pe care a făcut-o Putin și Rusia invadând Ucraina. Deci asta este toată povestea, toată tărășenia asta care se întâmplă, cu lucruri așa, cu jumătăți de măsură, cu Georgescu ridicat de pe stradă după ce vreo 3 luni parchetul sau organele abilitate n-au făcut nimic, dintr-o dată le ridici de pe stradă de parcă ar fi plecat din țară. Și după aceea îi dai drumul ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. A fost doar audiat, parcă nu putea fi audiat peste o zi, 2, o săptămână sau, eu știu, nu știu cât, o lună. Că oricum tot au trecut 3 luni și nu s-a întâmplat nimic, prin demonstrarea faptului că alegerile au fost fraudate și că au fost niște bani veniți de la niște state din astea ostile României și hai să vedem care. Au trecut 3 luni, nu au apărut încă dovezile. Să vedem care sunt dovezile. Nu zic că n-ar putea să apară.
Dar deocamdată n-au apărut. Și ce se întâmplă acum e un simplu circ ca să îl mențină în atenția publică și în felul ăsta să îi convingă pe cât mai mulți să participe la această escrocrație, la acest circ care se cheamă sistemul electoralist și care de fapt întărește escrocrația. Pentru că adevărata revoluție în politică înseamnă de fapt extinderea și a Parlamentului și a oligarhiei astea. Reducerea puterii politice a unor bogați, a oligarhilor de lux și preluarea din aceste puteri și de către omul simplu. O zi bună să aveți!